Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi vom face, fără ciocan, un unboxing. Vom deschide ambalajul unui gadget foarte interesant, cel puțin în specificații. Un Prestigio Roadrunner 700X. O cameră care promite să facă mai multe lucruri deodată, să filmeze și din mașină, să fie și o cameră de acțiune pe o piață aglomerată deja cu astfel de gadgeturi. Hai să-ți facem ambalajul, să vedem cât de bine este echipată pentru promisiunile de pe cutie. Și cam atât asta, bucata asta de carton foarte lucios, negru, de bună calitate. Cred că s-au cheltuit bani destui pe marketing. O să fie deja aruncată la gunoi, însă înainte să o arunci la gunoi trebuie să te uiți aici, să vezi câteva lucruri. Full HD, asta este o promisiune bună pentru filmare de bună calitate. Un display TFT, o să vedem imediat care e treaba cu el. Faptul că este în stare să filmeze în cicluri la nesfârșit și care are o lentilă care poate fi întoarsă. Iarăși o chestie bună de verificat. Un laser care să-ți arate direcția pe care filmezi. Este rezistentă la apă până la 60 de metri, de pe la vreo 50 de metri oricum o să fii dus. Creierii tăi vor fi campa. Are o ieșire pe HDMI și este rezistent la șoc. Și mai văd aici și o telecomandă. Cel puțin de pe cutie, un pachet foarte, foarte bun pe care o să-l iei de la mărci mai ușor de recunoscut, să zicem, de pe piață, la un preț cel puțin dublu. La ora la care fac eu acest unboxing, camera nu costă mai mult de vreo 1000 de lei. Hai să continuăm. De fapt, hai să începem cu camera. Aceasta este camera propriu-zisă. Dacă designul pare ușor de recunoscut, da, așa este. Însă are în plus niște lucruri. Se desface tot, este tot capsulat aici în interior, în carcasa asta de policarbonat. Are o lentilă prinsă în șuruburi, adică eu cred că poți să schimbi și partea asta de lentilă care s-ar putea să se zgârie, să se lovească, să sufere pe parcursul duratei ei de viață. Are aici două butoane cu care poți face setările. Însă în partea de jos are o montură, o prindere pe piuliță clasică, pe care poți să o prinzi pe tot felul de ventuze de pe piață, așadar nu te obligă să cumperi doar accesorii de la această companie. Iarăși o chestie foarte bună. Capacul acesta are o garnitură de silicon care ajută camera să stea protejată în interiorul unui ambalaj hermetic. Asta este partea care ne interesează cel mai mult. Iar aici pe spate mai suportă niște prinderi, o să vedem imediat ce și cum. Și hai să scoatem camera care este ascunsă aici în spate, propriu-zis. Așa. Aceasta este camera propriu-zisă și este destul de ușoară la mână. Asta este un lucru important, pentru că atunci când vei filma și o să pui camera pe exteriorul mașinii, vrei să fie ușoară, astfel încât să nu se miște prea mult, să nu baleze pe ventuză, cel puțin din experiența mea. Din ce văd pe ea, încă o prindere suplimentară în partea de jos dacă vrei să o folosești fără carcasă, poate într-un mediu uscat. Aici avem lentila în partea de sus, aici avem laserul și nu știu, mai e ceva aici, cred că e un senzor de lumină. În partea de sus butonul on-off, butonul de înregistrare, butonul de poză și butonul pentru voce. Are și un microfon aici în partea de sus și un mic display LCD. Pe lateral am aici o ieșire pe HDMI, în spatele unei ușițe și asta este pe un mini HDMI și o ieșire AV pe un jack de 2,5 sau ceva de genul ăsta. Bun. Aici avem accesul la baterie. Aici va intra o baterie destul de mare, încât dau eu seama, și încă un conector suplimentar pentru display, cred eu, dar o să vedem și asta imediat. Cam așa arată la primul contact camera. Evident este dintr-un plastic, dintr-un policarbonat, destul de solid, pare la primul contact. Are și o țiplă pe care v-ați o dăm la o parte. Ce-mi place să dau țiple la o parte. Și cam atât. Asta este camera. Cu tot carcasa ei, să vedem ce mai avem în pachet. Imediat lângă camera o să descoperi într-o altă țiplă pe care abia aștept să o desfac display-ul, care nu este doar un display, are și niște butoane cu care vei controla meniul. Și are și el o țiplă. Țiplă. Încă o țiplă. Și încă o țiplă. Da, iubesc țiplele. Așa. Și asta se va potrivi aici. Însă o să-l punem după ce vom instala bateria. Avem o baterie pe care scrie 1000 de mAh
și în teorie asta îți oferă undeva până la vreo 2 ore de filmare continuă, în teorie. O să vedem ce înseamnă asta și în practică, pentru că o vom testa, însă nu chiar acum. Hai să o instalăm. Am băgat-o la locul ei. Am închis capacul. Am desfăcut garnitura de cauciuc de pe conectorul de la display și sper să-mi iasă din prima. Vedeți, sunt un român adevărat, nici măcar n-am citit specificațiile și am asamblat-o. Sunt tare curios dacă mai și pornește din momentul ăsta, odată ce am conectat toate mufele. Beculețul roșu. Bam, bam, bing, și iată primul afișaj. Camera noastră este deja activă și are și ceva zeamă în baterie, este pregătită de filmare. Din câte îmi dau eu seama, s-ar putea să aibă și un pic de stabilizator optic, dar o să vedem despre lucrul ăsta. Va să instalez și un card. Cardul se pune aici, unde avem și intrarea la un mini USB. Aici este slotul de micro SD și mufa pentru mini USB, pentru a, probabil că de acolo îți descarci imaginile de pe cameră sau poate că o și încărcăm, o să vedem. Deci, deocamdată, important este că a pornit, da? Funcționează. Hai să vedem ce mai avem în pachet. Sunt tare curios. Cu display-ul ăsta nu o poți să o folosești în cutie. Așadar, dacă o folosești în mașină, va fi ok cu display-ul suplimentar, însă câte vreme vrei să faci filmări de acțiune, probabil că o să-ți faci cadru, scoți display-ul suplimentar și închizi capacul. Închizi capacul, prinzi camera pe montură și va filma fără display-ul extern. S-ar putea să ai nevoie de o carcasă diferită pentru a putea folosi simultan și display-ul, însă de obicei display-urile astea externe consumă curent, așa că sfatul meu este să le eviți. Ce-mi place să le arunc. Bun, hai să vedem ce mai avem în cutie. Asta este partea cea mai grea a ambalajului, pentru că aici vin accesoriile. Și abia aștept să nu ne dezamăgească, pentru că, în general, cei care vând astfel de camere de acțiune nu ratează ocazia să-ți vândă camera, după aceea să înceapă să-ți vândă tot felul de accesorii pe lângă. Asta, din câte îmi dau seama, este o gentuță în care să-ți pui majoritatea lucrușoarelor. Ce drăguț! Uite, asta este o chestie drăguță din partea lor. Au pus în ambalaj și un microSD de 4 GB și nu este de la o marcă, este un Transcend microSD HC, pe care o să poți să începi să filmezi de la început. Deci nu trebuie să căutăm un card, nu trebuie să ne cumpărăm și un card, vine deja în pachet. Bravo, mulțumim frumos! Iarăși un accesoriu pe care de obicei vei da bani când cumperi o cameră de acțiune, vine în pachet direct, încă o țiplă, nu mai bună de aruncat. Aceasta este telecomanda și pare așa destul de bine, destul de bună și solidă. Are o prindere aici pentru curea sau pe orice vrea să o prinzi. Mi-e și frică să-mi bag degetele acolo, zici că sunt niște dinți de crocodil. Și are buton de stop, rec și foto. O să testăm și lucrul ăsta. Îmi place, e de o construcție solidă. Cred că poți să și rănești pe cineva cu el. Cablul, conectorul AV, jack-ul de care vă spuneam, care intră, hai să vă și arăt unde intră în cameră. Dacă reușim să o mai scoatem, reușim. A ieșit. Aici pe lateral avem un conector AV pe care putem conecta camera. Țac. Iar cablurile astea merg în echipamente foarte vechi în general, care mai suportă intrări de genul ăsta. Pe noi ne interesează mai degrabă HDMI-ul, cablul USB, mini USB, pe care ne vom conecta camera la calculator sau la un încărcător. Mai avem aici. Avem o prindere. Da. Asta este una dintre prinderile din pachet. O să vedem imediat la ce folosește. Încărcător de mașină pe mini USB. Dacă vei folosi camera în mașină și o pui în bord, o poți încărca direct de la priza de 12 V, dar nu o să rămâi fără curent. O curelușă. Nice. Și încă o țiplă. Asta este una dintre prinderile, din câte îmi dau seama, pe suprafețe plane, cu o bandă dublu adezivă. Dai țipla asta la o parte, prinzi asta pe o suprafață și aici poți să prinzi camera pe acest șurubel. Și încă o țiplă, da, și încă o țiplă. Mulțumesc. Asta în engleză se numește roll cage sau prindere pe bară.
ori la tetieră, ori pe ghidonul bicicletei, motocicletei, ori pe exteriorul unui roll bar la o mașină de raliu. Și iarăși este o piesă care pare foarte solidă la prima atingere, are inclusiv o bridă metalică aici și asta promite să o facă destul de solidă. Din nou prinderea pe un șurubel aici pe montura camerei sau pe carcasa de plastic a camerei aici. Și în momentul în care prins-o, poți să o fixezi în tot felul de poziții. Încă o chestie foarte drăguță. Și asta este carcasa cu ventuză. Și asta va fi cea pe care o vom folosi la bordul mașinii și asta are o țiplă. Foarte multe țiple. Ventuza asta care este acționată cu o manețică asta, o prinzi pe parbriz, iar camera poate fi orientată ori către înainte, ori către interiorul mașinii. Depinde ce vrei să filmezi. O să filmezi pe tine, o să filmezi mașinile din față. Și asta o să testăm cât de curând. Ce-i asta? Ce-i asta? Ce-i asta? Ce-i asta? Încă o țiplă. Am niște garnituri aici. Mititele, două garnituri mititele. Și o prindere velcro, adică sky, cum îi mai spunem noi, care probabil că ajută camera să o prinzi cu sky, pe bord, nu știu. O să vedem și asta. Și un încărcător pentru priză. Acesta îl bagi în priză, iar capătul celălalt, pentru că este mini USB, o să-l bagi în cameră. Mulțumim, dragi vecini! Se aude, nu? Și până să terminăm, repede, manualele pe care nu le vom citi, o cărticică de garanție pe care o vom păstra și un CD de instalare pe care le vom ignora. Iar ultima țiplă și cea din urmă, foarte bine sigilată și ea cu un scotch. Scotch! Este o prindere care la prima vedere pare ciudată, însă chestia asta pe care o vedeți poate fi pusă pe orice suprafață flexibilă, pentru că odată ce am dat țipla asta jos, cauciucul este aderent, se prinde pe bord, pe tot felul de suprafețe și poți să prinzi camera pe această tălpică. Adică tu o să desfaci camera de aici, eliminăm siguranța, o să desfaci camera de pe această șină, o bagi aici și ai fixat-o și poți să o pui pe bord, spre exemplu, dacă nu vrei să o prinzi pe parbriz, dacă n-ai loc pe parbriz, că ai prea multe cruciulițe și iconițe și lucruri de genul ăsta. Știți voi, un pachet complet. Nu simt că lipsește ceva. Am o mulțime de lucruri pe care să le păstrez în mașină. În ușa mașinii, în torpedou, prin portbagaj, oriunde, însă eu cred că dacă îți faci strictul necesar dintre ele, poți să-ți alegi lucrurile de care ai cu adevărat nevoie și să ai o cameră completă, cel puțin din punct de vedere al accesorilor. Următorul pas va fi să o instalăm pe o mașină, dar nu orice fel de mașină. Rămâneți alături de noi și o să vedeți o filmare cu mașina mea. Deocamdată atât pentru unboxing. Acesta este Roadrunner 700X, cel puțin din punct de vedere al cutiei și al specificațiilor, arată foarte interesant. Hai să o punem la treabă.